Dacă tot mă întrebați de rețete și când mai postez și așa, postăm. Haideți. Facem pulpițe ca la mic. 1, 2, 3 pulpițe. Sare. Am aprins și o lumina. Piper. Usturoi. Boia. Sucul ăla roșu, aia e boiaua. A trebuit să curăț borcanul cu un pic de apă. Și amestecăm. Tăiem bucățele de carne. Am pus 3 linguri de făină. Acum le pun la prăjit. Ia uitați. Spuneți, sunt sau nu ca la mic? Și între timp am mai făcut și un sos cu 3 linguri de smântână, 3 linguri de maioneză, 6 căței de usturoi și puțină lămâie. Hai, pa!